Noul cod de procedură penală a fost adoptat de Camera Deputaților și, de departe, cea mai spectaculoasă noutate se referă la arestul la domiciliu. Este o măsură procesuală intermediară între măsura arestării preventive și măsura controlului judiciar, care presupune obligarea inculpatului să nu părăsească domiciliul pe perioada dispusă de către instanță. Nu se poate dispune pentru infracțiunile de evadare sau pentru infracțiunile care vizează ca victimă un membru de familie. Judecătorul de drepturi și libertăți este cel care va decide cine merită să nu ajungă după gratii, cel puțin până la o condamnare definitivă, dar nici nu poate fi lăsat să se miște în voie. Pe toată perioada arestului, la domiciliu, suspectul nu are voie să ia legătura cu victimele sale și, mai important, nu are voie să iasă din locuință. În momentul în care părăsește apartamentul, declanșează sistemul de monitorizare electronică dotat cu GPS. Vorbim despre celebrele brățări electronice, care nu vor putea fi desfăcute și vor arăta unde se află suspectul secundă cu secundă. Noua măsură preventivă avantajează și suspecții și statul. Avantajul pentru inculpatul cercetat este că poate să stea liniștit la domiciliu, să-și vadă de viața privată, de familie, să poate să se informeze asupra apărării sale, să ia contact cu avocatul în mod liber. Un suspect este plimbat astăzi de 3, 4 sau chiar 5 ori la instanțe pentru prelungirea mandatului de arestare preventivă. După intrarea în vigoare a arestului la domiciliu, statul nu va mai cheltui bani cu transportul și paza suspecților. Nimeni nu știe cu certitudine dacă noul cod adoptat va intra în vigoare în 2011. Până atunci, Ministerul de Interne va trebui să cumpere și brățările. Surse oficiale spun că americanii sunt gata să ne le dea fără bani, cu condiția să cumpărăm de la ei sistemul de monitorizare.